În numele Domnului, din locul acesta, de la Biserica Vertical Ineu, suntem bucuroși să fim împreună cu dumneavoastră, chiar dacă nu față în față, ci doar online. Am vrea atât de mult ca timpul acesta să fie un timp de închinare, de zidire, un timp în care Dumnezeu să fie binecuvântat și inimile noastre ale tuturor să fie zidite în prezența Lui. Gândul și rugăciunea noastră pentru fiecare este cuprins în cuvintele apostolului Pavel din Romani, capitolul 15, acolo unde el spune: Dumnezeul nădejdii să vă umple de toată bucuria și pacea pe care le dă credința, pentru ca prin puterea Duhului Sfânt să fiți tari în nădejde. Amin. Haideți să ne rugăm. Doamne, înaintea Ta ne închinăm și Te binecuvântăm că ești Dumnezeul care stăpânește peste toate lucrurile, peste viața noastră, peste ziua de astăzi, peste ziua de mâine, peste tot ceea ce va fi. Ne închinăm înaintea Ta și vrem, Doamne, să ne întărim în nădejde în prezența Ta. Vrem să Te binecuvântăm în numele Domnului Isus. Te rugăm, primește-ne înaintea Ta și umple, Doamne, de nădejde inimile noastre. Fii slăvit, Părinte Sfânt, în toate lucrurile. Amin. Știu că
încred în El. Orice s-ar întâmpla pe drumul meu sau în viața mea, fie ce-o fi, în orice zi, Cerescul Tatăl m-a călăuzit. Mă încred în El, El știe soarta mea. Pe stâncă sus sau în adânc de văi, lovit de val, ajung la mal. Cerescul Tatăl m-a călăuzit. Mă încred în El, oriunde aș fi dus, chiar în cuptor
și în orice împrejurare grea. Ne dorim într-adevăr ca voia lui Dumnezeu să ardă în inimile noastre și să călăuzească viața noastră. Momentele acestea, timpul acesta de închinare e un timp în care ne dorim ca împreună cu dumneavoastră, cei care ne urmăriți, să înălțăm nu doar cuvintele, ci și inimile noastre, gândurile înaintea lui Dumnezeu. De aceea vă încurajăm ca la fiecare cântare să cântăm împreună, acolo unde sunteți, acolo unde vă găsiți în momentul acesta, înălțați glasul și inima și cântarea și rugăciunea la adresa celui care este vrednic. Într-adevăr, vremurile în care trăim sunt vremuri tulburi, vremuri în care foarte mulți dintre noi experimentăm momente de teamă, poate de îngrijorare. Nu știm ce va fi mâine, nu știm cum vor evolua lucrurile acestea, dar credem că e momentul potrivit să ne aducem aminte de una dintre caracteristicile deosebite ale caracterului lui Dumnezeu, ale ființei lui Dumnezeu și ale modului în care Dumnezeu își duce la îndeplinire planurile Lui, și anume credincioșia lui Dumnezeu. Unul dintre cuvintele care ne vorbesc despre credincioșia Lui este în Psalmul 89, câteva versete din psalmul acesta. Cuvântul Domnului spune: voi cânta totdeauna îndurările Domnului, voi spune din neam în neam cu gura mea credincioșia ta. Căci zic, îndurarea are temelii veșnice, tare ca cerurile este credincioșia ta. Versetul 13. Brațul tău este puternic, mâna ta este tare, dreapta ta este înălțată. Dreptatea și judecata sunt temelia scaunului tău de domnie, bunătatea și credincioșia sunt înaintea feței tale. Amin. Am vrea împreună să căutăm în vremurile acestea fața lui Dumnezeu și să ne amintim în fiecare moment de faptul că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu credincios. Un Dumnezeu credincios promisiunilor sale. Așa că, alături de noi, acolo unde te găsești, înalță inima ta, gândul tău, rugăciunea ta înaintea acestui Dumnezeu care este credincios. Și haideți să ne rugăm împreună. Doamne Tată, îți dăm slavă Ție pentru că ești un Dumnezeu mare, ești un Dumnezeu care știm că ții totul în control. Îți mulțumim pentru călăuzirea Ta. Vrem, Doamne Iisuse, ca și în aceste momente, în această perioadă, Doamne Iisuse, vrem să-ți dăm slavă Ție pentru că Tu meriți, Doamne Iisuse, tot ce e mai bun. Amin. Vrem, Doamne Iisuse, ca în continuare să ne închinăm Ție și să-ți dăm slavă Ție. Amin. Îți mulțumesc pentru toate lucrurile, fii cu noi în continuare. Amin. Amin. Doamne, Dumnezeul meu, mă rog în mod special pentru acele familii care, într-adevăr, au experimentat poate deces din cauza acestui coronavirus. Mă rog, Doamne, ca Tu să le dai pace și liniște și mângâiere. Ai milă, Doamne. Mă rog, Doamne, să intri în casele lor și Tu să le vorbești și Tu să le dai pacea Ta. Îți mulțumesc, Doamne, că încă mai avem ocazia să înălțăm rugăciuni către Tine. Slavă Ție, Iisuse, pentru aceasta. Doamne. Mă rog pentru cei care ne urmăresc, Doamne, ca Tu să intri în inimile lor. Tu să dai pace, dragoste, iubire pentru Tine, să fie în flăcări pentru Tine, Doamne. Amin, Doamne. Te rog frumos, Doamne, fă mai mult decât știu eu să-ți cer. Te rugăm. Slavă Ție, Iisuse. Amin. Amin. Stăm, Doamne, în fața Ta și îți mulțumim că rămâi același Dumnezeu credincios. Slavă Ție, Chiar Doamne. și când trecem prin bucurii și în aceste momente când trecem prin încercări, prin crize,
că națiunea noastră, Doamne, și lumea întreagă experimentează acest moment de criză. Știm că Tu ești acolo și veghezi. Știm, Doamne, că totul este în control, sub mâna Ta cea tare. De aceea, Doamne, chiar dacă suntem triști, vrem să lăudăm numele Tău. Amin, Doamne. Și vrem să preamărim puterea Ta. Și Te rugăm Tu să fii la lucru, Doamne, să ne cercetezi pe fiecare. Cercetează Tu, Doamne, pe cei care privesc la acest live. Te rugăm. Și ajută-ne, Doamne, ca cu toții, Doamne, să-ți preamărim numele Tău. Și națiunea română să înțeleagă că trebuie să se întoarcă cu fața spre Tine. Ajută-ne pe fiecare lucru acesta. Fii binecuvântat, Domnul nostru. Fii binecuvântat. Amin. Amin. Dumnezeu este prezent, este aici, este acolo unde te găsești. Închină-te înaintea Lui și dă-i laudă. Amin. Ești aici, cerul ai deschis, eu mă închin, eu mă închin. Ești aici, să faci tot ce ai promis, eu mă închin, eu mă închin. Ești aici, prezent prin Duhul Sfânt, eu mă închin, eu mă închin. Ești aici, simțim puterea Ta, eu mă închin, eu mă Slăvitorul atotputernic, Tu ești lumina în întuneric. Doamne, Tu ești Dumnezeu. Slăvitorul atotputernic, Tu ești lumina în întuneric. Doamne, Tu ești Dumnezeu. Ești aici, vrei să ne atingi, eu mă închin, eu mă închin. Ești aici, plin de suflete, eu mă închin, eu mă închin. Ești aici,
atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Chiar și atunci când nu văd ești cu mine, chiar și atunci când nu simt ești aproape. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Știu că lucrezi, știu că lucrezi, Doamne. Ești izbăvitor.
Într-adevăr, este așa o mare încurajare pentru noi în aceste vremuri de criză, în aceste vremuri grele, să știm că avem un Dumnezeu așa de măreț. Ne uităm fiecare dintre noi cu mare interes la tot ceea ce se întâmplă, urmărim știrile, ne uităm la diferite statistici și observăm modul în care acest COVID-19, acest virus, a reușit să pună lumea pe of. Priveam și eu câteva statistici în această săptămână care a trecut, respectiv ziua de vineri și de sâmbătă, și la nivel global, Organizația Mondială a Sănătății a anunțat că numărul persoanelor infectate de COVID-19 se ridica la peste 270.000 și numărul celor care au murit din cauza acestui virus a depășit 11.000. Italia deja este în doliu, au murit 4.825 de oameni și peste 53.000 de oameni sunt deja bolnavi. California a intrat în carantină aproape 40 de milioane de oameni. Iar dacă în România vineri aveam 308 cazuri de îmbolnăviri, sâmbătă deja aveam 367 și astăzi cifra a trecut de peste 400. Și în ultimele ore toate aceste cifre cresc. Ne uităm, dragii noștri, la tot ceea ce se întâmplă și realizăm că omenirea este într-o situație foarte delicată. Și trăim în vremea aceasta în care trecem printr-o criză fără precedent. Și în astfel de situații de criză este normal să ne întrebăm, oare cum ar trebui să administrăm o astfel de situație? Care ar trebui să fie comportamentul nostru și care ar trebui să fie răspunsul nostru a oamenilor lui Dumnezeu când trecem prin astfel de crize? E bine, dragilor, cred că cel mai înțelept lucru pe care am putea să-l facem în astfel de momente de criză este să deschidem cuvântul lui Dumnezeu, să privim în Scripturi și să căutăm mai mult ca oricând să înțelegem voia lui Dumnezeu. De aceea vă salut și eu pe cei care sunteți cu noi online sau pe cei care veți urmări această înregistrare și dacă ești acolo și ne urmărești, te rog, acolo unde ești, în casa ta, la masa la care stai, deschide Biblia, ia o Biblie cu tine și deschide-o la Psalmul 121. Haideți să ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu și să vedem câteva lucruri care cred că Dumnezeu vrea să ni le spună fiecăruia dintre noi trecând prin aceste momente delicate. Și psalmul acesta, psalmul 121, este un psalm care se pare că l-a scris omul lui Dumnezeu David, într-un moment greu din viață, atunci când trecea printr-o situație de criză. David era într-o perioadă în care fugea de împăratul lui Israel, de Saul, și în timp ce fugea de Saul, la un moment dat află că Samuel, omul lui Dumnezeu Samuel, un om foarte influent în Israel, ultimul judecător din Israel, tocmai a murit. Și Samuel nu era oricine pentru David, Samuel era un om care l-a susținut pe David. Și în momentul acela David află că nu mai are sprijin. În momentul acela când David aude că Samuel a murit, realizează faptul că singurul lui sprijin semnificativ care îl avea ca și om, Samuel, s-a dus. Și nu-i mai rămâne nimic decât să-și îndrepte privirile și încrederea înspre Dumnezeu. De aceea pleacă în pustiul Paran și scrie acest psalm care devine o scrisoare extraordinară pentru evrei, dar și pentru creștinii zilelor noastre. Și cred că asta ar trebui să facem și noi, frații mei, doamnelor și domnilor care ne ascultați, în astfel de momente de criză, cel mai important lucru care ar trebui să-l facem, atunci când înțelegem limitările omenești, atunci când ne înțelegem insuficiența, atunci când vedem că nu mai avem pe ce să ne sprijinim, când observăm că nici măcar știința nu mai are soluții la ceea ce se întâmplă, singurul sprijin care ne mai rămâne și spre care ar trebui să ne îndreptăm privirile este Dumnezeul nostru. De aceea aș vrea să ne uităm în acest cuvânt al lui Dumnezeu. Aș vrea să ne uităm în acest psalm pe care David îl scrie într-un moment greu din viața lui și aș vrea să observăm împreună în această zi câteva lucruri pe care David le-a realizat și pe care s-a bazat în acel moment greu din viața lui. Și haideți să privim în Scripturi să vedem ce ne spune cuvântul lui Dumnezeu vis-a-vis de lucrurile acestea. Versetul 1 spune: îmi ridic ochii spre munți. De unde îmi va veni ajutorul?
într-o situație delicată, într-un moment în care David se simțea singur, într-o situație în care David se simțea descoperit. David este cel care realizează nevoia lui de ajutor. Ăsta este primul lucru pe care cuvântul lui Dumnezeu ni-l arată aici așa de evident. Atunci când David se uită în jurul lui și își dă seama că nici măcar Samuel nu mai era, își dă seama că se află într-un pustiu arid, își dă seama că Saul, care era împăratul lui Israel, căuta să-l omoare, David vine și spune: mă uit în jurul meu, mă uit la ceea ce se întâmplă și realizez mai clar și mai mult ca oricând că am nevoie de ajutor. De aceea îmi ridic ochii, mă uit spre munți și mă întreb de unde îmi va veni ajutorul. Întrebarea se pune: dar de ce te uiți, David, spre munți? De ce îți îndrepți privirile în astfel de momente, în timp ce ești în pustie, în timp ce te simți abandonat? De ce te uiți spre munți? E bine, dragilor, în vremea aceea, până și păgânii obișnuiau să aducă jertfe pe înălțimi idolilor lor. Evreii, poporul lui Dumnezeu, aveau și ei obiceiul acesta să aducă jertfe pe înălțimi lui Dumnezeu. Mai târziu, David face din Ierusalim centru religios, construiește Solomon acolo templu și era ceva înalt. Era o construcție care era pe un munte și întotdeauna când evreii veneau la templu în pelerinaj, cântau această cântare, privind spre casa lui Dumnezeu, privind spre templu, privind spre Ierusalim, îmi ridic ochii spre munți și mă întreb: de unde îmi va veni ajutorul? Și când am mers în Israel și am privit Ierusalimul de la distanță, nu mai este templul acolo, este o moschee acum, așa cum o vedeți și în imagine, încercam însă să mă gândesc ce era în mintea și în inima evreilor atunci când veneau și se suiau la Ierusalim ca să meargă la templu, să se închine lui Dumnezeu. Acel locaș sacru care reprezenta în Israel prezența și manifestarea lui Dumnezeu. David spune: mă uit în jurul meu, în acest pustiu în care mă aflu, în această criză pe care o experimentez și realizez că am nevoie de ajutor. Îmi ridic privirea spre munți și realizez că trebuie să găsesc ajutor. Îmi dau seama că e prea mult pentru mine, îmi dau seama că sunt depășit, îmi dau seama că n-am cum să mă descurc singur. Privirea ridicată spre munți, dragilor, a psalmistului ne arată căutarea aceasta disperată după ajutor într-o situație în care te simți depășit. Și cam așa este și omenirea în zilele noastre. Cu toată știința care o avem și pe care o respectăm, cu toate laboratoarele pe care le avem, cu toți medicii pe care le avem, cu toate măsurile care le luăm și sunt bune, trebuie să recunoaștem mai mult ca oricând că avem nevoie de ajutor, că suntem limitați, că ceva trebuie să se întâmple, pentru că nu mai avem soluții. Și David este omul care vine și recunoaște această nevoie de ajutor, ridicându-și privirile în sus. Dragilor, momentele de criză sunt momentele în care observăm cel mai clar cât suntem noi oamenii de mici, de insuficienți, de limitați și de slabi. Cu toții știm că în ultimele decenii omenirea a cheltuit sume fabuloase pentru autoapărare. Și toată lumea se gândea că un lucru care ar putea să distrugă omenirea ar fi rachetele, ar fi armele nucleare. De aceea am pompat sume exorbitante în armament și în autoapărare. Și așa de surprinzător pentru noi să vedem cum un virus minuscul, microscopic chiar, reușește să pună lumea pe off. Unul din lucrurile care ar trebui să le învățăm în astfel de momente și care cred că Dumnezeu vrea să ni le comunice mai clar ca oricând, este faptul că noi oamenii suntem limitați și că avem nevoie de ajutor, că nu putem să ne descurcăm singuri, că experiența noastră, că relațiile noastre, cunoștința noastră, realizările noastre sunt mult prea mici atunci când ne confruntăm cu astfel de munți mari de probleme și avem nevoie de ajutor. Este adevărat că uneori mândria, orgoliul nostru, numele pe care le avem sau unii dintre noi pozițiile care le avem ne împiedică să ajungem la punctul acesta. De aceea Dumnezeu uneori este nevoit să lase astfel de momente de criză în viețile noastre,
să ne lase să trecem prin astfel de văi, tocmai că să ne ajute să înțelegem că suntem limitați și că avem nevoie de ajutor. În vremea în care trăim, în această criză a omenirii, recunoaștem și trebuie să o facem. Recunoaștem că avem nevoie de ajutor ca acest virus să se oprească. Recunoaștem că avem nevoie de ajutor pentru a supraviețui financiar, datorită crizei care vine deja, datorită acestui suflu economic care va veni peste noi datorită acestui virus. Avem nevoie de ajutor vis-a-vis de bisericile pe care Dumnezeu ni le-a dat să le păstorim, pentru că funcțiile trebuie să continuăm să le alimentăm, dar metodele trebuie să le adaptăm. Și asta a fost și pentru noi, dragilor, așa o frământare și am început împreună cu cei care conducem această biserică, o cârmuim în voia lui Dumnezeu, să ne întrebăm ce e de făcut, pentru că nu ne mai putem vedea împreună. Eram așa de încurajați când vedeam zeci de oameni, uneori 100 de oameni să fim aici și să ne închinăm lui Dumnezeu. Dar datorită acestei crize prin care trecem, nu mai putem să facem lucrul acesta. Și am încercat să vedem cum putem să vă slujim și am realizat că avem nevoie de ajutor și trebuie să-i cerem lui Dumnezeu soluții. Unii dintre dumneavoastră, cei care poate ne ascultați, aveți nevoie de ajutor pentru a vă face cumpărăturile. Poate că unii sunteți înaintați în vârstă și vă este frică să ieșiți pe stradă. Alții poate sunteți în carantină. Alții poate aveți alte probleme și nu puteți să mergeți să vă faceți cumpărăturile. Și aveți nevoie de ajutor. Dacă ești într-o astfel de situație, ăsta e un moment bun să zic, scrie pe pagina bisericii noastre nevoile tale, dă-ne datele tale de contact, pentru că vrem să te ajutăm și vrem să facem lucrul ăsta pentru tine. Nu e o rușine să te uiți într-un moment de criză în viața ta și în jurul tău și să recunoști că ai nevoie de ajutor. Omenirea de astăzi, oamenii din jurul nostru, mai mult ca oricând, au nevoie de speranță și au nevoie de încurajare. Dragilor, ăsta este primul lucru care îl învățăm din Psalmul 121, pe care David l-a înțeles și l-a afirmat într-un moment de criză din viața lui. Avem nevoie de ajutor. Da, luăm măsuri, căutăm tot felul de soluții omenești, trebuie să stăm acasă, trebuie să ne spălăm mai bine pe mâini, trebuie să purtăm măști și toate aceste măsuri nu sunt rele. Vă încurajăm să le respectați. Scriptura ne învață să fim supuși stăpânirilor că-s permise de Dumnezeu. Dar ce vreau să vă spun este următorul lucru. Chiar dacă aceste măsuri nu sunt rele, sunt insuficiente. Noi avem nevoie de ajutor. Ceva trebuie să se întâmple și de aceea, stând față în față cu acest virus COVID-19, stând față în față cu această nenorocire care a lovit omenirea, trebuie să recunoaștem și trebuie în primul rând să realizăm că avem nevoie de ajutor. David face lucrul acesta. Se uită în jurul lui, se uită în viața lui, se uită la situația în care era și spune, am nevoie de ajutor. Îmi îndrept privirile spre munți și caut, pentru că realizez că am nevoie de ajutor. Dar ce fain e că psalmul acesta nu se termină aici. Psalmul acesta nu se termină cu o căutare. Da, David realizează că are nevoie de ajutor, dar după versetul 1 urmează versetul 2 și fiți atenți ce spune cuvântul lui Dumnezeu și acolo unde ești, uite-te împreună cu mine în Scripturi. După ce David spune, îmi ridic ochii spre munți, de unde îmi va veni ajutorul? Versetul 2 spune, ajutorul îmi vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. David se uită la criza în care se afla, se uită la situația lui, realizează nevoia de ajutor, dar în același timp, când David caută acest ajutor, David realizează că ajutorul vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Ceea ce vrea să ne spună David aici, doamnelor și domnilor, este faptul că ajutorul nu vine de la munți, ajutorul nu vine de la oameni, ci ajutorul vine de la Cel care a creat munții și locuiește deasupra lor. Ajutorul vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Binecuvântat să fie numele Lui. Dumnezeul acesta era și Domnul lui David. Era Cel care inițiază, administrează și controlează toate lucrurile. Dumnezeul de care vorbește David aici este Cel care a creat cerurile și pământul. Este Cel care poate să facă față oricărei situații, indiferent de situația care apare în universul acesta.
Și dacă în momentele de criză noi oamenii realizăm în sfârșit cât suntem de slabi și cât suntem de mici, în aceleași momente de criză putem să observăm cât de măreț este Dumnezeu. Ajutorul nu vine de la munți, ajutorul nu vine de la oameni, ci ajutorul vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Și în momentul în care David înțelege lucrul acesta, tot peisajul acesta sumbru din viața lui și din jurul lui se schimbă. Pentru că atunci când treci prin momente de criză și ai nevoie de ajutor, optica face diferența. Să vă dau un exemplu. Dacă, de exemplu, luăm un ban, am aici un ban la mine de 50 de bani și îl apropiem foarte mult de ochiul nostru, la un moment dat, când lipim banul de ochiul nostru, nu mai vedem nimic decât acest ban. Avem impresia că totul se rezumă la acest ban. Dar cu cât îl depărtăm mai mult de ochiul nostru, realizăm că există și alte lucruri mult mai frumoase decât acest ban, mult mai mărețe, mult mai solide decât acest ban. La fel se întâmplă, dragilor, și cu problemele noastre. Atunci când noi oamenii ne fixăm privirea spre probleme și nu ne mai uităm la nimic altceva decât la problemă, decât la limitare, decât la criză, nu o să mai vedem nimic altceva. Dar în momentul în care ne ridicăm privirea de acolo și privim spre Dumnezeu, realizăm că de fapt noi avem un Dumnezeu măreț și o problemă mică. Atunci când ne uităm numai la problemă, avem impresia că problema este de netrecut, că muntele este prea mare, că nu mai există speranță, că nu mai există șansă, că nu mai există reușită. Vezi doar muntele, vezi doar problema, vezi doar criza. Dar în momentul în care David își ridică privirea, realizează că există cineva, Domnul care a făcut cerurile și pământul, care este mult mai mare decât problema lui. Și toată această paradigmă se schimbă brusc. Cunosc o familie de oameni ai lui Dumnezeu care au suferit destul de mult în viață. Au avut un copilaj bolnav și de când l-au avut, au fost cu el mereu prin spitale, au trecut prin diferite operații, intervenții chirurgicale în țară și în străinătate și vorbeam cu ei într-un moment în care treceau din nou printr-un pustiu al vieții și încercam să-i încurajez și pentru mine a fost așa de șocant să văd că erau așa de liniștiți, parcă nimic nu-i destabiliza și le-am zis, oameni buni, voi sunteți așa o încurajare pentru noi. Sunteți un model pentru noi pentru că ne uităm la voi și la modul în care gestionați această situație de criză și sunteți un model. Și în timp ce vorbeam cu ei și la telefon, dar și față în față, la un moment dat, ei mi-au zis, Emi, noi am plecat pe drumul acesta cu Dumnezeu și El este cu noi și ne dă puterea de a înainta, indiferent de situații. Și am fost așa de încurajat, eu îi căutam și îi sunam ca să-i încurajez pe ei, dar Dumnezeu îi folosea pe ei să mă încurajeze pe mine. Și m-am dat seama cât de important este atunci când treci prin văi, atunci când ai parte de crize în viață, să ai o optică corectă. Atunci când realizezi că ajutorul vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Chiar dacă poate mâine vei primi vestea că ai fost disponibilizat, că locul tău de muncă nu mai funcționează, că trebuie să te descurci cu 75% din salar, sau poate că nu vei primi nici măcar șomaj, tu nu te destabilizezi, pentru că tu știi că Dumnezeu îți va veni în ajutor. Atunci când înțelegi că ajutorul vine de la Domnul, chiar dacă privești la diferite statistici, te uiți la TV și observi că numărul bolnavilor zilnic crește, tu nu te sperii, pentru că tu știi că Dumnezeu este în control. Poate că unii dintre dumneavoastră, cei care ne urmăriți, aveți rude sau ai copii în străinătate și sunt în carantină și vorbești cu ei la telefon și îi auzi cum plâng, îi auzi cum suferă și nu mai știi ce să faci. Când realizezi faptul că ajutorul vine de la Domnul, vei fi motivat și motivată să continui să te rogi pentru ei, pentru că Dumnezeu are lucrurile în control. Dar poate că nu toți ne confruntăm cu acest virus COVID-19. Unii încă nu suntem bolnavi și foarte probabil că nici nu o să fim bolnavi. Dar toți ne lovim
și ne luptăm cu un virus mult mai grav, numit păcatul. Și poate că de multe ori te-ai uitat în viața ta și ai realizat că virusul acesta spiritual, păcatul, ți-a distrus viața. Și am cunoscut oameni care au venit la noi la consiliere și au recunoscut: pastore, vreau să renunț la alcool, îmi distruge viața, dar nu pot. Aș vrea să renunț la fumat, știu că nu mă ajută, dar nu reușesc. Unii vor să renunțe la jocurile de noroc, sunt tineri care vor să renunțe la pornografie, sunt oameni care și-ar dori să renunțe la impulsivitate, alții ar vrea să nu se mai lupte cu îngrijorarea, alții ar vrea să renunțe la un mod de alimentație nociv, dar când stai de vorbă cu oameni care se luptă cu astfel de lucruri, mulți dintre ei spun următorul lucru: știu că ar fi benefic, mi-aș dori să fac lucrul acesta, dar nu reușesc. Așa e, pentru că ai nevoie de ajutor. Tu ești prea mic, tu ești prea limitat ca să poți să-ți rezolvi problema singur. Dar atunci când ai o optică biblică corectă, sănătoasă și înțelegi că ajutorul vine de la Dumnezeu, toate lucrurile acestea se schimbă, pentru că El este Cel care dă ajutorul. Și nu vreau să spiritualizez aceste lucruri pentru că sunt pastor, dar Scriptura spune asta, Dumnezeu spune asta, vrea să știi asta și vrea să crezi asta. Ajutorul vine de la Dumnezeu. În astfel de momente de criză, când omenirea se află în șahmat, când oamenii se luptă și parcă se luptă fără rezultat, Dumnezeu ne spune: ajutorul vine de la mine. De aceea, în astfel de momente de izolare în care fiecare dintre noi suntem sfătuiți să stăm în casele noastre, un lucru bun pe care poți să-l faci este să iei familia, și mai ales dacă ești bărbat, ești tată, tu ești chemat să fii preot în familia ta, ia familia în jurul tău, strânge-i în jurul tău, deschide Scriptura, începe să citești cu ei din Biblie și începe să te rogi cu ei lui Dumnezeu. De ce? Pentru că realizăm mai clar ca oricând că avem nevoie de ajutor. Realizăm că situația de criză este așa de mare încât noi oamenii nu mai putem să ne descurcăm. Și Dumnezeu ne arată că ajutorul vine de la Dumnezeu. De aceea, cel mai înțelept lucru care poți să-l faci în astfel de momente este să strângi familia în jurul tău și să cauți fața lui Dumnezeu și să te rogi lui Dumnezeu pentru protecția ta, pentru casa ta, pentru cei dragi ai tăi și pentru viitor, pentru că ajutorul vine de la Dumnezeu. Și în ultimul rând, următoarele versete din Psalmul 121 ne arată cum arată ajutorul acesta care vine de la Dumnezeu. Ajutorul acesta care este un ajutor special, deosebit, extraordinar. Și haideți să vedem cum continuă David, insuflat de Duhul lui Dumnezeu de la versetul 3. După ce David înțelege că are nevoie de ajutor, după ce David primește această descoperire, da, ajutorul vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul, el spune în versetul 3, da, El nu va îngădui să ți se clatine piciorul. Cel ce te păzește nu va dormita. Iată că nu dormitează, nici nu doarme cel ce păzește pe Israel. Domnul este păzitorul tău, Domnul este umbra ta pe mâna ta cea dreaptă, de aceea nu te va bate soarele ziua, nici luna noaptea. Domnul te va păzi de orice rău, îți va păzi sufletul, Domnul te va păzi la plecare și la venire, de acum și până în veac. David, în momentul în care este insuflat de Duhul lui Dumnezeu și înțelege că ajutorul în orice criză vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul, declară aici în primul rând că ajutorul ăsta extraordinar este un ajutor sigur. Uite-te cu mine în Scriptură, da, El nu va îngădui să ți se clatine piciorul, Cel ce te păzește nu va dormita. Iată că nu dormitează, nici nu doarme Cel ce păzește pe Israel. Și uite-te la siguranța pe care omul lui Dumnezeu o are acolo în pustiu vis-a-vis de ajutorul lui Dumnezeu. Ajutorul lui Dumnezeu este un ajutor sigur. De aceea, dintr-o dată, neliniștea lui David se transformă în pace. Teama se transformă în credere și norii dezamăgirii sunt împrăștiați de soarele speranței. Mergeam săptămâna aceasta în Sebiș la o farmacie să cumpăr câteva medicamente pentru familia mea. Și pe trecerea de pietoni m-am întâlnit cu un om al lui Dumnezeu din Moneasa.
L-am salutat și zic, frate, mă bucur să te văd, cum ești? Zice, bine, Emi, cum e familia ta? Suntem bine, slavă Domnului. Și zice, suntem bine, Emi, pentru că vreau să zic ceva, speranța noastră este acolo sus. Și nu m-am marcat faptul că mi-a spus aceste cuvinte, mă așteptam să-mi spun aceste cuvinte pentru că este un om care se încrede în Dumnezeu. Dar ceea ce m-a marcat foarte mult a fost fermitatea și siguranța cu care mi-a spus lucrul acesta. Că speranța noastră este legată de ceva acolo sus. Ajutorul care vine de la Dumnezeu este un ajutor sigur. Există un singur lucru, dragul meu, care poate să-L împiedice pe Dumnezeu să te ajute, să se implice activ în viața ta, să facă diferența, să te ridice din valea în care te afli. Lucrul acesta se numește păcat. Păcatul este cel care pune un zid de despărțire între noi și Dumnezeu. De aceea spune Scriptura în 1 Ioan 1:9, dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Pentru că atunci când te uiți la viața ta și realizezi că în viața ta este păcat, unul din lucrurile care trebuie să le faci este să vii cu păcatele tale înaintea lui Dumnezeu, să le mărturisești, să recunoști că ai nevoie de ajutor și Dumnezeu promite că te curățește. Dumnezeu vrea să se implice în viața ta. Dumnezeu este Cel care promite ajutor și nu orice ajutor, un ajutor sigur. Uite-te împreună cu mine în cuvânt, El nu va dormita. De ce zice David, El nu va dormita? Pentru că în literatura mesopotamiană, un zeu care în vremea aceea nu răspundea la rugăciunile celui care îi solicitau ajutorul, era considerat un zeu care momentan dormea. Dar Dumnezeu vine și vorbește aici prin David și spune, eu nu sunt un Dumnezeu care dorm, eu sunt un Dumnezeu care o să vin, care o să mă implic. Ajutorul despre care vorbim este un ajutor sigur, lui Dumnezeu nu-i scapă nimic, El dorește să se implice în situația noastră și în viețile noastre. Ba mai mult, ajutorul acesta protejează. Uită-te din nou la versetul 5. Domnul este păzitorul tău. Domnul este umbra ta pe mâna ta cea dreaptă. De aceea nu te va bate soarele ziua, nici luna noaptea. Domnul te va păzi de orice rău. Îți va păzi sufletul. De câte ori găsim aici cuvântul care vorbește despre protecție? Pentru că ajutorul lui Dumnezeu este un ajutor care protejează. Dumnezeu este Cel care promite un ajutor care protejează. Și poate că până în aceste zile, protecția aceasta pentru tine n-a însemnat foarte mult. Dar nu e așa că luptându-ne cu această epidemie, ai nevoie de protecție. Dumnezeu ne spune, Dumnezeu ne învață că ajutorul care vine de la El este un ajutor care protejează. Pentru evrei, lucrul acesta însemna foarte mult. Pentru că evreii au fost un popor care au călătorit spre țara promisă, spre țara Canaan, 40 de ani. Și au făcut-o prin deșert, au făcut-o prin pustiu. Și mi-am adus aminte când am fost în Israel, am petrecut o noapte în deșert. N-am fost niciodată până atunci în deșert. La 4 și ceva dimineața m-am trezit, am ieșit din cortul unde eram și am început să mă plimb prin deșert. Voiam să mă asigur că prin răsăritul de soare. Mi-am dat seama abia atunci ce înseamnă să fii noaptea în deșert, într-un pustiu. Nu era nimeni, era întuneric, era frig. A venit răsăritul, a venit soarele, s-a făcut ziua și dintr-o dată același deșert a devenit așa de călduros. Și cuvântul lui Dumnezeu ne spune că atunci când Dumnezeu l-a protejat pe Israel, noaptea mergea împreună cu ei și îi călăuzea printr-un stâlp de foc. De ce? Ca să-i lumineze și să-i încălzească în acel frig. Iar ziua mergea cu ei printr-un stâlp de nor ca să-i protejeze de acea arșiță. Și atunci am înțeles că ajutorul care vine de la Dumnezeu este un ajutor care protejează. De aceea, chiar dacă trăim această ciumă, chiar dacă trăim în vremuri de criză, tu poți să ai protecție atunci când te încrezi în Dumnezeu și umbli cu Dumnezeu. Și doar oamenii care au trecut prin deșert și prin văi adânci alături de Dumnezeu
știu ce înseamnă valoarea protecției lui Dumnezeu. Am avut un prieten înaintat în vârstă, un om al lui Dumnezeu. Vorbeam de multe ori cu el din Scripturi și omul acesta era un om așa de credincios. Dar deseori în discuțiile pe care le aveam, venea la mine și îmi spunea: Emi, vreau să spun ceva. Și îmi spunea cu lacrimi în ochi: dacă slăbești în ziua necazului tău, mică ți este puterea. Și mereu mă ducea la acest pasaj din Proverbe 24:10 și nu știam de ce îmi spune așa de des acest cuvânt al lui Dumnezeu, până într-o zi în care am aflat că omul acesta într-o zi și-a pierdut propriul fiu. Un copil de-a lui, un băiat de-a lui a trecut printr-un accident de mașină și omul acesta a fost nevoit ca tată să strângă propriul copil de pe beton și să-l adune ca să-l pună în pământ. Și cu toate acestea, în ciuda acestei crize, protecția pe care Dumnezeu i-a dat-o atât în sufletul lui cât și fizic, i-a dat acea putere să meargă mai departe și omul acesta a continuat să-L urmeze pe Dumnezeu și să se încreadă în Dumnezeu. Domnul, spune versetul 7, te va păzi de orice rău. Și răul, aici în limba ebraică, este un termen care reprezintă atât răul moral cât și cel fizic. Și adevărul e că noi avem nevoie de protecția lui Dumnezeu. Atât din punct de vedere fizic, mai ales în astfel de momente, dar și din punct de vedere sufletesc, spiritual. Dumnezeu este Cel care vrea să ne ajute și Dumnezeu este Cel care vrea să ne protejeze atât din punct de vedere fizic cât și din punct de vedere spiritual. Și este așa de important să știm că Dumnezeu este acolo, este alături de noi, ne păzește, ne ocrotește. Dumnezeu vrea să-ți ofere și ție acest ajutor, pentru că ajutorul care vine de la Dumnezeu este sigur, protejează și în ultimul rând este nelimitat. Hai să ne uităm la ultimul verset din acest psalm. În ultimul verset, David, insuflat fiind de Duhul lui Dumnezeu, având această siguranță, vine și spune: Domnul te va păzi. Din nou vă rog să observați cuvântul păzi, la plecare și la venire, de acum și până în veac. Uitați-vă, vă rog frumos, la promisiunea lui Dumnezeu din acest verset. Cuvântul lui Dumnezeu nu ne spune că Dumnezeu va fi cu noi doar o perioadă de timp, că Dumnezeu va fi cu noi doar la plecare sau Dumnezeu va fi cu noi doar atunci când suntem acasă. Nu, ajutorul pe care Dumnezeu îl promite pentru oamenii Lui este un ajutor nelimitat, la plecare și la venire, de acum și până în veac. Și mereu am obișnuit cu soția, atunci când plecam de acasă, după ne puneam bagajele în mașină și ne pregăteam de drum, să ne oprim din tot și să începem să ne rugăm și să cerem protecția lui Dumnezeu peste noi. Și mereu am văzut cum Dumnezeu ne-a protejat de accidente, de nenorociri și de multe alte lucruri rele. Dar perioada asta și mai ales săptămâna care a trecut, mai mult ca oricând, de fiecare dată înainte să ieșim din casă, ne-am oprit din tot ceea ce făceam și ceream protecția lui Dumnezeu. De ce? Pentru că Dumnezeu promite că poate să protejeze. Poate să te protejeze atunci când pleci la market, atunci când pleci la farmacie, atunci când pleci să-ți faci cumpărăturile. Și același Dumnezeu promite că te poate proteja atunci când te întorci acasă, ca să nu se lipească niciun virus de tine, ca să nu pățești nimic rău, ca să nu adui nicio nenorocire în casa ta. Dumnezeu este Cel care promite o protecție nelimitată. Ba mai mult spune, de acum și până când? Până mâine? Până trece coronavirus? Nu, de acum și până în veac. Dumnezeu este Cel care promite această protecție. De ce? De ce? Pentru că după mulți ani de zile, Domnul Iisus Hristos, înainte să meargă la Golgota, se ruga și spunea următoarele cuvinte: Tată, pentru ei mă rog. Nu mă rog pentru lume, ci pentru aceea pe care mi-ai dat Tu. Sfinte Tată, păzește numele Tău pe aceea pe care mi-ai dat, pentru ca ei să fie una, cum suntem și noi. Și ceea ce aș vrea să observi aici în cuvântul lui Dumnezeu în încheiere, este faptul că Dumnezeu oferă protecție. Iisus a fost Cel care s-a rugat pentru protecție, dar Dumnezeu nu oferă protecție oricui, deși Dumnezeu ne iubește pe toți. Dumnezeu vine și se implică activ în viețile oamenilor care Îl cheamă, care Îl doresc, care se încred în El.
Și îmi dă voie să te întreb, tu ești un om care te încrezi în Dumnezeu? Tu ești un om care ai o relație cu Iisus Hristos? Tu ești un urmaș al lui Iisus Hristos? Tu ai avut un moment în viața ta când ai realizat că ești ineficient, că ești limitat, că ești păcătos și te-ai smerit înaintea lui Dumnezeu spunând că ai nevoie de ajutor? Ai avut un moment în care te-ai frânt înaintea lui Dumnezeu să spui, Doamne, am nevoie de ajutorul Tău, iartă-mă și pe mine, primește-mă și pe mine. Dumnezeu promite protecție. Ajutorul lui Dumnezeu nu lipsește niciodată nevoi. Dar Dumnezeu se implică acolo unde e dorit, este chemat și este lăsat să lucreze. Și tu poți să fii un astfel de om. Dacă îl lași pe Dumnezeu să-ți conducă viața, îl chemi pe Dumnezeu în viața ta și în aceste situații de criză te apropii de Dumnezeu. Și lucrul ăsta ne dă o siguranță mai mare decât orice. Pentru că în momente de criză, ca și acestea pe care noi le trăim acum, tu poți să ai siguranță, tu poți să ai o pace care întrece orice pricepere. Atunci când înțelegi că da, ai și avem nevoie de ajutor și ajutorul vine de la Dumnezeu. Ajutorul ăsta este un ajutor sigur, este un ajutor care protejează și este nelimitat pentru mine și pentru tine. Trebuie doar să-l accepți și trebuie doar să-l dorești pe Dumnezeu și să-l chemi să lucreze în viața ta. Îmi aduc aminte de o experiență pe care am trăit-o când eram pastor, cu mulți ani în urmă. Slujeam o comunitate de credincioși mică de la țară și la un moment dat am fost sunat de o familie și mi-au zis, pastore, hai la noi acasă. Bătrâna noastră e foarte bolnavă, este bolnavă de cancer și ne uităm la ea și vedem cum se chinuie și nu poate muri. Și nu știm, hai să spui o rugăciune pentru ea, hai să vorbești cu ea, hai să faci ceva, pentru că ne uităm cum se chinuie și nu poate să treacă dincolo. Sigur că imediat am plecat. Am intrat în acea cameră unde era acea femeie bolnavă și imediat cum am văzut-o, sigur că o cunoșteam. Era o femeie care toată viața ei a umblat cu Dumnezeu. O femeie care l-a slujit pe Dumnezeu și în momentul în care am intrat în cameră, m-am pus lângă patul ei, nu se putea ridica de pe pat. Am întrebat-o cum se simte. Am întrebat-o dacă are dureri, mi-a spus că da. Și am spus, observând că ea realizează că moartea este iminentă, să nu se teamă. Femeia aceasta m-a privit cu atâta seninătate de pe patul ei și mi-a zis, Emi, eu nu mă tem, pentru că toată viața mea am umblat cu Dumnezeu, l-am slujit pe Dumnezeu și eu știu unde mă duc. Am luat mâna ei de 77 de ani și am așezat-o în mâinile mele. Am îngenunchiat acolo lângă patul ei și am început să mă rog și s-a rugat și ea. Avea așa o pace în suflet. După un timp foarte scurt a plecat în veșnicie ei. Dar tocmai am avut de-a face cu un om al lui Dumnezeu care mi-a demonstrat ce înseamnă să fii în mâna lui Dumnezeu. Și despre asta este vorba, dragule. Dumnezeu este Cel care nu lipsește niciodată nevoi. El este ajutorul de care tu ai nevoie. Dumnezeu l-a trimis pe Iisus Hristos să vină pe pământul acesta, să trăiască ca și mine și ca și tine, ca și om, să ia păcatul meu și să ia păcatul tău și să-l ducă la Golgota, să facă posibilă iertarea mea și iertarea ta. Tot ceea ce trebuie să fac în astfel de vremuri de criză, și sunt așa de potrivite aceste vremuri de criză, este să recunosc că am nevoie de ajutor, că am nevoie de Iisus Hristos, că am nevoie de iertare, de schimbare și de protecția lui Dumnezeu în viața mea. Și de aceea te provoc acolo unde ești. În timp ce vom cânta această cântare, să te pregătești, să te rogi împreună cu mine. Totul este la o rugăciune distanță de tine. Tu poți să vorbești cu Dumnezeu. Așa că acolo unde ești, aș vrea să te gândești la ce cântăm. Dumnezeul nostru este un ajutor care nu lipsește niciodată nevoi. El nu pleacă de la noi, El nu vrea să ne părăsească, El vrea să fie cu mine și cu tine. Trebuie doar să-L chemăm, să-L dorim și să lăsăm să lucreze. Hai să cântăm această cântare și apoi roagă-te împreună cu noi și cere acest ajutor în viața ta, în casa ta, în jurul tău, pentru România, pentru Europa și pentru lumea întreagă. Tu nu pleci, Doamne, de la noi, Tu ești pe tron, Tu ești credincios
Haideți să-i cântăm lui Dumnezeu și să declarăm lucrul acesta. Tu nu pleci, Doamne, niciodată de la mine. Niciodată, Doamne. Tu nu pleci niciodată de la mine. Și nici o clipă, Doamne, nu mă lași. Și nici o clipă singur nu mă lași. Tu ești puterea mea, Doamne. Tu ești puterea mea. Tu ești mereu puterea ce mă ține. Din cel dintâi. Din cel dintâi la cel din urmă pas. Tu ești mereu puterea ce mă ține, Doamne. Tu ești mereu puterea ce mă ține. Din cei dintâi. Din cel dintâi la cel din urmă pas. Dumnezeul nostru drag, venim înaintea Ta în această zi, în aceste momente de criză prin care trece lumea întreagă. Și, Doamne, vrem să ne smerim și să recunoaștem că avem nevoie de ajutorul Tău. Avem nevoie de intervenția Ta. Doamne, noi oamenii suntem limitați. Și Tu ne promiți prin cuvântul Tău că ajutorul vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. De aceea Te rugăm în numele Lui Iisus Hristos, Tu să oprești acest virus, Doamne, și să aduci vremuri de înviorare peste România, peste Europa și peste lumea întreagă. Știm, Doamne, că Tu ești pe tron, știm, Doamne, că Tu ești în control, de aceea, Doamne, noi în Tine ne încredem și apelăm la harul Tău și la bunătatea Ta și bazându-ne pe puterea Ta Te rugăm să intervii. Doamne, ne rugăm și pentru cei care încă nu Te cunosc, pentru cei care sunt copleșiți de panică, de îngrijorare, de frică, pentru cei care sunt înrobiți de păcat, Doamne, și poate sunt cu noi aici și ascultă ceea ce spunem sau ne rugăm. Doamne, în numele Lui Iisus, Te rugăm, dă-le ajutor. Te rugăm, Doamne, să eliberezi și dacă în aceste clipe sunt oameni care Te caută, care au sufletul gol, zbuciumat, Doamne, Te rog să li Te descoperi. Te rog să mergi în viața lor. Te rog să aduci mântuire și Te rog să aduci încurajare. Îți mulțumim, Doamne, că ești cu noi. Ai promis că nu o să ne lași. Și, Doamne, indiferent de provocările prin care trecem, alegem să ne încredem în Tine, Doamne, să Te binecuvântăm pe Tine și să glorificăm numele Tău. Și îți mulțumim pentru credincioșia Ta și Te binecuvântăm pentru măreția Ta. Dumnezeul nostru Tatăl, Doamne Iisuse Hristoase, Mântuitorul nostru și Domnul nostru și Duhul Sfânt. Amin. Vreodată și ești mereu în mine ca o stea. Mi-ai pus în suflet, Doamne, o speranță, cum nu e nimeni să mi-o poată da. Mi-ai pus în suflet, Doamne, o speranță, cum nu e nimeni să mi-o poată da. Sunt fericit că dacă vrei să
El este Dumnezeul vrednic de toată închinarea și mulțumim Lui și de asemenea mulțumim fiecăruia dintre dumneavoastră pentru că ați fost împreună cu noi în după masa aceasta la acest timp de închinare, de părtășie. Îl binecuvântăm pe Domnul și ne rugăm ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă poarte în mâna Lui la fiecare pas și în fiecare zi. În următoarea perioadă, atât cât vom avea posibilitatea și dacă vom avea posibilitatea, vom căuta să continuăm slujirea noastră chiar în felul acesta, dacă nu se va putea altfel, să continuăm să ne zidim unii pe ceilalți, să continuăm să transmitem în așa fel încât să putem să lucrăm la zidirea sufletelor și să fim o binecuvântare pentru oameni din jurul nostru. Pentru că în perioada aceasta continuăm slujirea și lucrarea și lucrurile acestea implică anumite costuri, alături de rugăciunile dumneavoastră, a cei care aveți pe inimă să sprijiniți această lucrare. În conturile care sunt afișate pe ecran puteți să faceți lucrul acesta. Nu este un lucru obligatoriu, ci este și acesta un mod prin care vrem să-L onorăm pe Dumnezeu, vrem să continuăm slujirea noastră și vrem să fim o binecuvântare în orice mod în care se va putea pentru cei ce au nevoie și pentru cei ce sunt oameni în jurul nostru care au nevoie de Dumnezeu, de lucrarea lui Dumnezeu și de a fi slujiți și zidiți în această perioadă de criză. Ne rugăm ca Dumnezeu să ne călăuzească și să poarte de grijă și să răsplătească fiecăruia pentru dărnicia și pentru inima deschisă pentru lucrarea lui Dumnezeu. De asemenea, în săptămâna care ne stă înainte, în seara de marți, de la ora 20, o să avem o întâlnire tot online cu tinerii bisericii, o întâlnire de încurajare, o întâlnire în care vom avea părtășie împreună și sperăm să facem lucrul acesta în ciuda piedicilor de a ne întâlni față în față, să facem lucrul acesta printr-o întâlnire online, marți, de la ora 20. Întâlnirile grupurilor mici, de asemenea, am vrea să continue și în săptămânile care urmează, tot în felul acesta, online și fiecare dintre cei ce sunteți parte din grupurile mici veți fi anunțați de liderii voștri de ziua, ora, modul în care se va întâmpla lucrul acesta, pentru că vrem să continuăm să ne încurajăm unii pe ceilalți, să ne zidim în cuvântul lui Dumnezeu și, din punct de vedere spiritual și nu numai, să avem de câștigat din lucrul acesta. Întâlnirea de rugăciune pe care o avem vinerea seara de la ora 19 va continua de asemenea și prima întâlnire pe care am avut-o online a fost vinerea trecută. Ne-am bucurat să fim împreună cu câțiva frați și surori. E adevărat, la început e mai interesant lucrul acesta, un pic mai greu pentru unii, dar pas cu pas ne obișnuim și în felul acesta căutăm să continuăm creșterea noastră, zidirea noastră și continuăm să fim acei oameni care într-adevăr credem că rugăciunea este un aspect esențial și un stâlp important al bisericii noastre și al vieții noastre de credință. Să continuăm să ne rugăm unii pentru alții. În felul acesta să ducem mai departe lupta la care Domnul nostru ne-a chemat și să fim convinși că El în toate lucrurile este împreună cu noi. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin.